Există un Feng Shui care aparține fiecărui popor în funcție de cutumele și credințele sale. În România, un element de protecție poate fi troița, la răscruce de drumuri, ceea ce pentru chinezi poate face o oglindă pacua de respingere sau niște clopoței. Pentru români, o troiță la răscrucea de drumuri, la fel, apără acele drumuri și purifică acel loc. Porțile cu simbolul soarelui și al lunii, cocoșul de pe casă, povestea cu șarpele casei, cu ceasul casei, atunci când se construiește o casă cu acel sacrificiu al bradului pentru fiecare popor. Cred că este un Feng Shui propriu al lui, bazat pe cutumele și credințele sale. Există simboluri standard pentru fiecare element în parte, pentru fiecare sector în parte, dar acestea sunt discutabile și sunt aplicabile în funcție de ceea ce vă doriți. Încercați să vedeți arta Feng Shui ca o formă de homeopatie. Mergi cu un remediu mic pentru o zonă foarte mare. Nu începem să tapetăm, să umplem toată casa cu acele simboluri, ci practic aduci un simbol mic în acel loc care știi că îți amplifică acea energie. Și la urma urmei, multe au legătură chiar cu psihologia. În sectorul carierei, de exemplu, îți poți pune diplomele și medaliile. În sectorul familiei, poți pune fotografiile de familie. În sectorul de ajutoare, poți pune tablourile religioase. Atenție, tablourile religioase, nu icoanele, pentru că ne lovim de o altă cutumă, acelea merg doar totdeauna către est. Poți pune poza străbunicilor, a bunicilor, a mentorului tău, a prietenilor tăi. Sunt elemente de ajutor. Este și un act psihologic, dar și unul energetic. Simbolele prosperității, simbolul de putere, toate lucrurile acestea pot fi luate ca și simboluri universal valabile. Simbolul prosperității, putem pune o corabie care reprezintă prosperitatea. Tot o corabie poate reprezenta într-o anumită formă și cariera. Putem spune un vas al prosperității, putem pune un mandarin sau un portocal. Culoarea portocalie, prosperitatea. Putem pune, de ce nu, pentru chinezi, un simbol reprezintă broasca cu 3 picioare. Pentru noi, pentru prosperitate, ar putea să însemne un purcel, o pușculiță. Toate lucrurile astea le putem adapta și de ceea ce noi credem și de valorile și cutumele noastre.